Să am mentalitate de rockstar a fost și este motoul meu. Am dat totul pentru muzică și asta m-a făcut fericit. N-am renunțat niciodată la asta, indiferent de părerile celor din jur, iar rezultatele vorbesc de la sine. De multe ori mi s-a spus că aș putea aborda alte stiluri muzicale care să placă mai multor oameni, dar am ales să nu fac asta. Am ales să cred în mine și să-mi urmez visul, pentru că doar așa vei reuși să vii cu ceva original, nou și diferit față de tot ce s-a făcut până acum. În ziua de azi trebuie doar să vrei. Lipsa echipamentelor nu mai este o scuză, așa că următorul hit poate veni chiar din dormitorul tău. Rockstar pentru mine înseamnă inclusiv a renunța la micile plăceri ale vieții pentru a mă putea focusa 100% pe visul meu, acela de a fi un producător relevant pe piață.